Nu sunt de Liga 2-a, el joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți grei eu răpi mă trec la valoare, dușmanii vor să plin. Dai cât Cerna! Cerna! Și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți grei eu răpi mă trec la valoare, dușmanii vor să ping la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie.